Bună, Carmen, cu ce gând pe la noi? Cu gândul de a câștiga acest turneu și ca de fiecare dată când mă prezint la mesele de poker, vreau să câștig, simplu. Ești una dintre cele mai bune femei din lumea pokerului, din România cel puțin. Cum este să fii o femeie printre atâția bărbați? Ușor nu mi-a fost, datorită mentalităților din România, că de fapt noi nu am mai evoluat așa ca nație, ca popor în gândirea. Pokerul e considerat joc de noroc în continuare și mentalitățile sunt cele care le știm toți. Adică joci poker ca și cum, wow, e și ca femeie. Cum ai început tu să joci poker? În online. Am avut într-un an de zile câștiguri de $30.000, jucând doar un turneu cu un buy-in de 3,50 cu rebuy pe PokerStar. Și ușor, ușor am zis să particip și la turneele live. Mi-a fost foarte greu, că nu eram obișnuită cu acest gen de turneu live. Dar după aceea m-am îndrăgostit de jocul de turneu live și n-am mai jucat online, dar foarte puțin. Adică când aveam timp sau am abandonat online-ul pentru live. Mi s-a părut mult mai spectaculos jocul de live decât cel de online, stând acasă, într-un scaun și cu un monitor în față. Jocul de live e mult mai frumos și mai spectaculos, socializezi și îți oferă mult mai multe chestii drăguțe. Care a fost, de fapt, care este pentru tine cel mai memorabil turneu la care tu ai fost și ai participat? Memorabil e un locul 3 la Unibet, o masă finală locul 3. Masă finală PokerStar, când am fost în România la Inter, când s-a ținut turneul acela la Inter, am ieșit pe locul 6. Dar memorabile sunt de fapt rezultatele pe care le faci ca jucător. Pentru că tu de fapt participi la o competiție și într-o competiție când ajungi între primii, deja poți să spui că ești bun datorită rezultatului. O întrebare. Ce spune soțul despre prezența ta la poker? Soțul meu nu are absolut nimic împotrivă, chiar el m-a băgat în lume. Dânsul joacă? Da, joacă, dar e mai mult jucător de cash. Nu v-ați întâlnit niciodată la masa de poker? Ba da, o singură dată, pentru că el participă foarte puțin la jocul de turneu. Și cum a fost? Cine a ieșit primul? Din păcate sau din nefericire, eu l-am eliminat din competiție și, nu știu, a fost așa un pic un sentiment. Măcar fisele s-au dus acasă. Da, fisele au venit la mine și pentru că fiind un joc eliminatoriu, toți conștientizăm că la un moment dat ori avansăm, ori vom fi eliminați. Că ăsta este de fapt jocul de poker live, e un joc eliminatoriu. Cu cât elimini mai mulți jucători, acumulezi fise și poți merge mai departe. Care sunt așteptările tale pentru masa din seara asta, pentru rotul Las Vegas? Ce strategie ți-ai făcut, dacă ți-ai format vreo strategie? De obicei strategiile și nu prea le divulgăm noi jucătorii, dar am o strategie pe care nu o să o spun, că mă desconspir. Atunci o să te aștept la sfârșit să vorbim cu câștigătorul, să-mi spui ce strategie ai folosit. E ok? Cu